Salutare, oștenii mei! Cu paloșul în mână vreau să fac cea mai tare rețetă de dovleac. Supă cremă. Ingredientele le găsești acolo jos în descriere. Acum hai să ne apucăm de gătit. Dovleacul este foarte bun pentru că protejează prostata, este foarte bun pentru inimă, conține potasiu, potasiu și magneziu, reglează tensiunea arterială. Dar nu o să vă plictisesc acum foarte mult cu aceste beneficii pentru că am făcut un video special pentru asta, beneficiile dovleacului, pe care îl găsești în descriere. Acum hai la treabă. Pentru început îi tăiem capetele, apoi îl tai în jumătate și apoi pe jumătate. M-a corectat șef Paul, mi-a zis că sunt prea mari capetele, așa încât să țin mici cu mama natură, am dat jos mai puțin. Acum iau lingura și încep să scot semințele. Pentru unele persoane pot să fie inflamatorii, pot să irite intestinul și le eliminăm. Îl tăiem în fâșii și apoi în cubulețe. Ia cât de simplu este. Cu dovlecelul am terminat, acum o să mă ocup de țelină. La un dovlecel de aproximativ 1 kg folosesc cam jumătate de țelină medie. O tai simplu, în cubulețe, gata și țelina, trecem la morcov. Morcovul poți să-l tai și rondele, merg la fiert. Și acum hai să trecem la ceapă. Hai să o tai. Am tăiat-o în jumătate, acum din jumătate o tai în fâșii, unghiile la locul lor, ascunse, așa. Gata ceapa, hai să facem și zeamă. La această rețetă voi folosi grăsime de cocos, ulei de cocos, dar puteți să folosiți de asemenea și grăsime de pasăre dacă doriți. Am pus cam 50-60 de ml și acum voi adăuga ceapa peste. Am pus 2 cepi mari și voi adăuga sare cam o linguriță și voi amesteca puțin. Las un minut ceapa cu sarea să se înmoaie, iar după un minut încep să pun restul de ingrediente. Dovlecelul, morcovii și țelina. Amestec ușor. Pentru un plus de aromă mai pun 2 frunzulițe de dafin și piper proaspăt râșnit, cam o linguriță. Las totul pe foc cam 5-7 minute, după care acopăr totul cu apă. Au trecut cam 7 minute, deja s-au înmuiat și acum le acoperim cu apă. Au intrat cam 800 de ml de apă. În acest moment las totul jumătate de oră sau până când legumele s-au înmuiat de tot. Ia uitați cum arată după jumătate de oră, s-au înmuiat legumele și acum o să trecem la etapa următoare, blenduim sau pasăm totul. Dar nu înainte de a scoate frunzulițele de dafin, am pus 2, scoatem 2, să nu uităm una pe acolo. Și acum iau mixerul și fac totul cremă. Ziceam că trebuie să nu ne stropim, să avem grijă. Ia uitați ce bine arată, o mâncare simplă și delicioasă, supa este gata, este foarte sănătoasă, conține potasiu, este bună pentru inimă, ajută și prostata și multe alte beneficii le vedeți într-un video special despre dovleac, găsiți linkul în descriere. Ia uitați aici ce cremoasă este, abia aștept să gust din ea. Luăm supă și punem în castron, așa frumos, am să pun și puțin miez de nucă. Și acum câteva picături de ulei de măsline. Priviți aici, aceasta este crema mea supă de dovleac special pentru voi. Hai să degustăm. Voi nu știți ce avem aici. Extraordinară. Abia aștept să o faceți și voi, să-mi dați feedback, să-mi scrieți în comentarii cum a fost și cum v-a ieșit. Asta a fost rețeta mea de dovleac. Eu sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de nutriție, sport și psihologie și mai nou de bucătărie. Ne vedem în următorul video cu o nouă rețetă. Gata, nu? Îți place, doctor Cezar, a? E foarte bună, am și eu ceva de mâncare acum.